mai pierde, nu se mai vede urmă de cal. Pe la izvoare nu mai apare umbra călare a vreunui haiduc. Unde s-au dus când au apus anii de sus ai gloriei lor? Unde-s pistoalele, unde-s pumnalele, cai și flinte haiducilor? Da, am început și tura 2020. Salut! Da. Gata, Johnny. 3 crai de la răsărit. Am mai racolat un membru în echipa anul ăsta. Planul e să... Stai, la Sarmi Segetuza Regia aproape. De aici am început pe jos, am încercat să găsim traseul sus pe creastă. Și la Info Tourist Point mi-a dat o informație foarte de folos. Nu știu, domnule. Nu știu, traseul nu mai merge nimeni, e acoperit. Nu e amenajat. Și vrem să ajungem până la Lonea. Până la Lonea, da. Da, facem vârful Godeanu, facem vârful Șureanu, vârful Lupătru. Vârful Lupătru, că dacă tot am pus anul trecut pe listă. Da. Munte Șureanu. Cam asta e. 60 de kilometri, 4 zile. Vedem ce iese. Da, și am ajuns și la primul obiectiv pe traseu. Suntem la Sarmi Segetuza Regia, calendarul solar și altarul. Da, ori zis ei că astea mici au fost încercări, știi? Și până la urmă le-au ieșit la mare și au zis că lasă, e bine așa, ne ajunge. O fi fost toată o lună plină și eu inspirat, știi? Să facă unul mai mare. Da, băieții, cum e? Cât am făcut până acum? Am făcut vreo 5 km pe asfalt, cam așa. Pe 4 km. Dar știi că nu pot să vă filmez de rucsac. 4 km a fost de tot. Da, am băgat și noi 4 km. Cât e ceasul? 4 km, 11 jumate. 11 jumate, dar ne-am oprit la izvor. Da. Am mâncat un măr și o ceapă. Da. Hai, continuăm. Al doilea punct de interes pe traseul nostru, aparent că fagul ăsta e bătrân tare. Nu pot mai pun, mă trage găzdanul pe spate. Am ajuns și pe vârful Godeanu, că cred că e al doilea vârf pe care îl facem până acum. Noroc de placa asta, care ne zice că, băi, vârful Godeanu, că... Da, de la Orăștie. Da, dar ăla e cu ceva... Cogaion. Ce e Cogaion? Ah, Aici venea de mult. asta e Cogaion. Mai aflu ceva nou. Și am venit pe... Unde am venit? De pe acolo, de undeva. Am venit de la cetate, de la Sarmi Segetuza. Tot așa. Încoace. Încolo. Înțelegi. Vârful Steaua Mică. Yeah. Pajiște frumoasă. Niște redneck cumva le dau wannabe off-road, niște căruțe obosite. Suntem acompaniați. Suntem pe la cea stână. Ăștia ceva bodyguard, dar nu pentru noi. Nu sunt noștri. Cred ei că ne luăm de oile lor. Bine că nu mușcă. Și am găsit ce-a mai rămas dintr-o oaie sau câine. Ce-o fi fost? Probabil că oaie. Deci ceva lup s-a înfruptat pe aici. Nu pot să zic că mă încântă faptul că o să dorm pe aici. Da, aplicațiile pe care le avem noi ne zic că suntem pe culmea Mlăcilor și mâine vom continua către Dealul Negru și de acolo către Șureanu. Ce facem noi aici? Ceva super la plic, augmentate cu niște ofierte, să iasă un ramen, așa, mai de munte și cât mai prindem ne uităm așa frumos la un apus. Ajunge pentru ziua 1. Am început și ziua 2. Ne ducem către
ceva timp, da. Max o oră. Așa, și mergem către ce Vârful negru. Sugestie pentru iubitorii de off-road. Fie că sunteți cu motoare sau cu mașini, pe aici ai numai bine de venit. E un grup destul de bine organizat. Nu e rezervație, nu stricați nimic. E voie. Aveți pe unde. Stai, unde suntem? Da, astea, toate drumurile astea încep dinspre Alba, Orăștie. Da. Ori făcut chestia mămuia asta ca să zică că ăsta e vârful, să fie un pic mai înalt decât piesa aia din spate, cum așa. Jos vedem ce e jos. Poiana Poarta Raiului și lacul așa mare. Vârful 4, sper să ajungem și acolo, hai să mă că e vreo 4. Vedem. Sau măcar la Ușel să ajungem. Da, am ajuns și la Cabana Șuleanu. Tere. Merge după 2 zile de trans. Exact, Cabana aia. Cam acolo. Acum mai folosești un loc de rai. Am ajuns și pe platoul Ușel și ne-am hotărât să noptăm aici. Și vom face mâine vârful 4, altitudine 2009 metri pe vârful Ușel. Mă rog, platou. Acolo în sare, probabil că se vede cabana unde ne-am oprit la bere. Greu a fost să mai plecăm de acolo la bere. Da. E 7 dimineața. Trezirea pe Țișureanu. Parte de o zi frumoasă, cel puțin așa începe. Asta e vârful care trebuie să-l facem după ce strângem corturile. Vârful 4, după care, cel mai probabil, vom merge către Poiana Muierii. Acum ne pregătim să urcăm vârful 4 și avem niște probleme de trafic. Și mai avem și niște prietenași pe drum. Ce frumosele! Ce frumos e! Unde ceilalți? Ah, sortirat ai las. Da, probleme de trafic. Rush hour de dimineață. Rush hour de dimineață. Da, rush hour. Pătru ăsta e un fel de Soren la danezi, pe jumătate din Mămârlani îi cheamă Pătru. Soren, mă. Soren. Da. Ce? Vârful 4. Ce? 2130? Am coborât și de pe vârful lui 4. Suntem în șaua Gura Potecului, așa ne zice aplicația Munții Noștri. Foarte fain. Vii aici, sunt 3 colibe aici, într-o locație de genul ăsta stai, nici moartă nu te găsește. Am ajuns la Poiana Muierii, așa ziceam. Și asta e ce am găsit pe drum. Aparent e, de fapt, e locul unde am ajuns și anul trecut și am făcut bureți. Doar că acum am venit din cealaltă parte. De la vârfului 4. Am băgat ceva, e 4 după masa. Nu s-au oprit băieții să mănânce la amiază, că am zis că mergem până la următorul izvor să găsim
Mergem la următorul izvor să spălăm bureți și să mâncăm bureți. S-a făcut 4. Slow cooking. Unde s-au dus când au apus anii de sus ai gloriei lor? Unde-s pistoalele, unde-s pumnalele, cai și flintele haiducilor? Unde s-au dus când au apus anii de sus ai gloriei lor? Unde-s pistoalele, unde-s pumnalele, cai și flintele? Deci, cu riscul de a ne prinde noaptea și să ne batem cursul pe aceste frăguțe, ne-am oprit să culegem. Cred că este a doua tură de frăguțe pe anul ăsta. E incredibil! Sunt super multe. Nu știu câte pot să filmez eu. Asta e ce-a mai rămas după ce am cules. Și am mai trecut o coamă și ne-am hotărât unde punem cortul noaptea asta. Cătă, ce ai pierdut? Au, sunt țari. Îmi trebuie pantaloni lungi, repede. E masivul parâng acolo. Cârja. Parângul mic. Jos avem Petrila, Lonea. Petrila, da, Lonea. În fața acolo nori, departe se vede masivul, se vede retezatul. Și un apus superb. Na, cine ne dă nouă trezirea aici sus pe deal? Mișule! Mișu! După! Ceva! Stai! Eu, tot frumos ești tu! Gata? Cum te înțelegi cu Mișu? Prin semne. Prin semne? Ia fă 2 pași, că după aia dacă postești la lumea nu te crede că vine după tine. Haide. Haide, Mișu. Haide, face. El și la câine făcea asta, ară. Unde s-au dus când au apus anii de sus ai gloriei lor? Unde-s pistoalele, unde-s pumnalele, cai și flintele haiducilor? Unde s-au dus când au apus anii de sus ai gloriei lor? Unde-s pistoalele, unde-s pumnalele, cai și flintele haiducilor? Nai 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 da, nai nai da da nai da, nai nai da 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 da, nai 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 da, nai nai da da nai da, nai nai da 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 da, hey! Oficial, am terminat de coborât! Ultima bucată. Vreau să-l prind pe Johnny cum coboară cu spatele, că el nu mai poate de genunchi. Picioarele sunt plasă de acum, gata, pa! Ia, tremură gladiolele. Suntem pe Jiu de Est și coborâm către satul Tirici. Și de acolo Cimpa și, sau ceva în genul.